Andrei Borcă din nou prinde, Andrei Rațiu pasează la Răzvan Marin pentru Nicolae Stanciu. Raidu Dragoș și gol! Astăzi, fraților, o să simulăm Turcia versus România, dar fiți atenți, o să fie și amuzant, dar și relaxul. Baftă la vizionare. Și apă am canal de TikTok, o să vă pun o imagine și să dați follow. Hai să începem. Să dați subscribe și like. Cine crede că câștigă România, să dă like și subscribe, repet. Ha! Tenisule! Mai bine intră Băriză. Mai bine intră Băriză. Nu știu dacă Denis Răguș era pe ocazie acolo. Marin, Răzvan Marin, Marius Marin, Denis Răguș. Pentru Florinel Coman, Nicolae Stanciu. Prima ocazie și este destul de periculoasă. Hai să dăm replay. Destul de învins. Denis Răguș se duce acolo, nu știu ce să face. Marius Marin, două pasuri greșite și prinde. Dar Denis Man se duce pentru Denis Răguș. Denis Răguș pentru Denis Man. Rachează. Nicolae Stanciu bate cornerul. Ratează acea ocazie, dar Andrei Ceahahunț de numele ăsta, Keren actul. Dar Denis Man pentru Denis Răguș. Denis Răguș este blocat. Eren Almais. Și mă scuze. Dacă se aude în eco. Nicolae Stanciu pentru Răzvan Marin. Răzvan Marin pentru Denis Man. Cred că trebuie să mergem în atac. Un pic Denis Man acolo, care e pe dreapta și nu pe atât. Nicolae Stanciu. Cartonaș roșu, cred că este. Cartonaș galben. Burt. Eu credeam că este cartonaș roșu, hai să vedem. Și putem oare să strângem 50 de vizualizări, aș fi foarte fericit. Bate Ceahaluhu. Radu Drăgușin pentru Nicolae Stanciu. Denis Răguș se duce acolo în atac, este singur. Este blocat. O pasă destul de proastă. Și dacă vreți să-mi vedeți fața, să adunăm măcar 50 de vizualizări. Florinel Coman! Ce mare ocazie! Chiar și șmecheră acea ocazie. Andrei Băucă, burtă, respinge. Răzvan Marin, o pasă destul de lungă. Andrei Borcă din nou prinde, Andrei Rațiu pasează la Răzvan Marin pentru Nicolae Stanciu. Raidu Dragoș și gol! Este gol!
Radu Drăgușin dă gol. Împușcă pe fan al lui Turcia. Este un gol fantastic pentru un fundaș. Bravo, coadă de cal, cum mai zice român. Ne uitați ce șut aici cu interiorul chiar Nino, Fuso, portarul Turciei. Tenis Drăguș pentru Răzvan Marin. Radu Drăgușin nu poate să-l doboară nimeni. Marius Marin, gol! Ce este cu România? Ei bine, nu știu cum a făcut această pasă 2-0 pentru România. Horațiu Moldovan este în poartă și nu Ionuț Radu. Chiar credeam că ia cartonaș roșu, da? Foarte bine face acolo Marius Marin cu Drăgușin. Denis Drăguș cred că ar trebui să fie scos de Radu Drăgușin, respinse de portarul Turciei. Turcia este acolo, dar încă cred că Denis Drăguș o să fie schimbat cu Bărijo, chiar cu cine sau chiar Muntean. Denis Drăguș, gol! Ce vorbeam despre atacantul României, că o să fie scos, dar este gol la foară, este offside? Nu este offside. 3-0. Nu credeam așa ceva efectiv. Și nu pierdem. Hai la pauză cu România 3-0. Și vine din nou. Și este schimbat Denis Drăguș cu Marius. Din păcat. Nicolae Stanciu se duce Radu Drăgușin nu prinde pasa. Nicolae Nicoșor Bancu ia acolo balonul. Corinel Coman îl prinde pe Ianis Hagi, respinge acolo pentru Mihailă. Radu Drăgușin. Mihailă, un șut periculos. Șut periculos, rău de tot. Un șut periculos, serios. Și hai că ca România să zic asta este o simulație ca să ne calificăm la Cupa Mondială. Andrei Beucă, nu prind, Andrei Burcă, tot în costul nostru bani. Nicolae Stanciu. Pentru Florinel Coman. Florinel poate da acolo pasă. Nicolae Stanciu pentru Ianis Hagi. Corner. Este un șut foarte spectaculos. Așa, Nicolae Stanciu bate cornerul, Andrei Rațiu se luptă pentru minge, dar nu o prinde. Mihailo, gol! Este gol! Gol! Forța Roma! România! 4-0, serios, Turcia, faceți-vă și voi ceva, că mă râd aici de voi. Răzvan Marin pentru Mihailă. Radu Drăgușin, pase la Ianis Hagi,
Gol! Praslav! Au făcut tot acolo. Ce naiba să mai face, mă scuzați de limbaj. Turcia este ceva de genul, bă, că mi-ar... Asta o să fie cel mai lung de fotbal episod. Este un fel de oră simulație. Și să ne strângem 50 de vizualizări e destul de bun. Dar șmecheră, că n-am avut la video așa de mult. Că, nu, Mary și eu, nu știu. Ceahaluhu iasă. Ha! Cred că acum au 0,6 ca să câștigă. Nicolae Stanciu poate face comerțul ca și Ucraina. Nicolae Stanciu ratează. O să luăm în forță pe acest canal ce meritați și voi că sunteți abonați de forță. Nu pot să vă zic altceva, că sunteți chiar forță. M-ați ajutat să ajung până aici. Numai în toată vara asta am făcut de la 100, de la 50, 100 și 200. Chiar mă bucur să vă am și să facem și noi în iarna asta poate 300. Să facem mai multe live-uri. Ianisagi pentru Florinel Coman, nu prinde Florinel Lufu și să vă fie bine vizionarea și poftă la mâncare și poftă bună dacă mâncați, apropo. Și cei care sunt de un an, puteți să mergem la Timișoara, chiar acolo să fie la 300 de abonați un giveaway. Îmi dați acolo cine din Timișoara o să are noroc, ori dacă nu, veniți acolo. Și o să vă anunț eu. Scrieți în comentarii, poate chiar la Dombrăvic, la parcul acolo, o să vă dăm niște cartonașe de fotbal sau chiar altceva de fotbal. La 300 de abonați, bă, gândiți-vă, e primul giveaway. Și se termină aproape partida pentru România. Radu Drăgușin nu vrea să marcheze. Andrei Rață. Să comentați și voi la video sau chiar la shorts-uri, că n-am comentarii gen și mă chinui de singur. De 2 ani. În 2026 o să facem 3 ani de că suntem pe acest canal. Și se termină cu 5-0 Turcia pierde.